Salut, fraților, bine v-am găsit la primul episod de Foot Draft 17. Așa. Am să iau 4-3-3 simplă. Modric, Messi. Cu câbă. Boateng. Așa. Piqué. Da. Da. Acum să-mi vină un mes. Neymar. Suarez. David! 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 Auzi, care să iau? Suarez, Ibrahimovic, Lewandowski, Higuain. E de 93. De 91. Suarez 92 și Higuain 90. Dacă le iau pe Suarez, am atacul lui Barça. Pe level. Cross. Modric. Nu peste. Nu nimic, dar merge. Thiago. Mascherano. Cubo. Bora. Oi. Pasteleu pe lever. Nu, așa. Că se e mingă. 99, băiești. Am să mă duc imediat în cameră cu televizorul și
O să se audă ceva. Așa. Am să le iau pe cuboul ăsta. Nu mai mă interesează acum. Să nu mă scadă din... N-am terminat asta. Mă duc până în cameră, o să se audă un pic televizorul, dar n-are nimic. Uite. Cum arată echipa? Finish. 188. Am umplut tot, blană. Dă-i. Cu... Galatasaray. Da. Îi bag? Nu știu. Neymar. Casemiro. Messi. Nan. Inan. Așa. Cine sunt ăștia? Nu știu. Mönchengladbach. Borussia Mönchengladbach. Messi. Casemiro Lewandowski, cum ți-am și zis. Messi. 4. Cu Borussia. Aoleu. Mergi greu. Draxler. Julian Draxler. Casemiro. Dembele. Știi că eu filmez. Ma. Hai, În finală cu Lazio. Lazio. O bați. Iniesta. Neymar. Draxler. Casemiro. Mergi, fain. Casemiro. Oh! Uite de aici, Premier Goldback. Bă, e unul bun. Marcelo. 93. Premier Goldback. David. Gol. Ăsta e legendar. More. Modre. Și Goldback. Ăsta e unul din ala slab. 85. Abuzor. Echipă foarte bună. Uite echipa, că n-ai văzut-o. Am văzut-o. Uite. Neymar, Lewandowski, Messi, Casemiro, Draxler, Iniesta, Filipe Luis, ce? Hövedes, Boateng, da, Ter Stegen. Mulților fac screenshot. Upsi. Perfect. Am făcut screenshot. Am să iau 4-4 de aici. Am vrut să mă duc chiar pe 4-3-3. Buffon, Suarez, e clar. Mă duc de la portar. Portar. Îl iau pe Neuer. Oh. Acum un german. Iau pe asta. Un rubă. Hai. Așa, lumă. Da. Iau pe ăsta. Chiar da. Clar.
Hai cu Iniesta. Isco. Hai că e bun. Sper. La cază. Așa, sper. N-a văzut. Îl bag pe ăsta. De fapt. E mai bun totuși. E mult mai bun. Așa. Că mâine asta. Aici s-ar putea să intre pe așa. N-are nimic. Îl iau pe asta. 90 opții. Da. Nu. Nu pot să intru acum. Filmez deștept. Hai, ce-i Hai, David! Iar îi rup pe ăștia, cred că. Acum am intrat. Nu știu, stai. Că se încarcă. Nu, egalat ăștia cu Schalke. 2-1-2-0 Anderlecht. Da. Tillesman. Iar mă duc până dincolo. Uite-te, David. Iar îi rup pe ăștia. Da, e rezervă. Îl menține foarte mult pe bancă. Uite. Pentru alte meciuri. David. Urmează meciuri cu importante, club Brugge. Uite-te. Tielemans, 2 gol cu Ostende. Unul cu dreptul în vincul, unul cu stângul în David. vincul. Uite-te. Iar îi rup. Rupe-i. Ești la echipă. Nu mai băga. Cine da gol S-a la oprit. Bilbao? Dă-i la Bilbao, cine da gol? Fraților, noi închidem aici episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și noi ne revedem pe data viitoare. Pa, pa!